Astăzi, în jurul orei 8:29, un bărbat din Bistrița a apelat serviciul de urgență 112 pentru a sesiza faptul că în cimitirul de pe strada Tărpiului mai multe cruci sunt căzute și distruse. Polițiștii aflați la fața locului au stabilit faptul că în cimitirul de pe strada Tărpiului un număr de 29 de cruci, dintre care 17 prezintă urme de distrugere, celelalte fiind doar căzute la pământ. În acest moment se fac cercetări în vederea stabilirii cercului de suspecți și a împrejurării în care s-au comis faptele. În cadrul cercetării la fața locului a fost adus și câinele polițist de urmă în vederea stabilirii eventualelor suspecți. Da, în orice caz, lucrul ăsta e ceva nemaipomenit. Să nu lași morți în pace și să distrugi niște cruci. N-au nici frica celui de sus, nici nu știu ce să zic. S-a mai întâmplat așa sau e prima? Aici nu s-a mai întâmplat. Am mai văzut câte o cruce, două, dar nu așa distrusă. Probabil că s-a distrus datorită timpului, dar așa ceva nu știu. De 16 ani am pe fată îngropată aici, dar n-am, așa ceva n-am văzut. Nu știu ce să vă zic, dar așa ceva nu se poate întâmpla. Să nu fie pază, să nu fie nimeni aici, dar să aibă grijă de... mormintele astea. Dar dumneavoastră plătiți pentru... Da, s-a plătit taxă. Oricine moare, plătește taxă și pe urmă îi dă loc și... Nu, cred că la 10 ani sau cât trebuie plătit. Uitați, aici credeți că vor fi găsiți făptași? Da, dar noi rămânem cu paguma. Nu știu cine ne des... Nu știu când se vor prinde, dar... Deocamdată noi suntem în pagubă. Cam ce pagubă v-a făcut? Crucea a fost... 45. 45 de milioane. Plus mormântul. Mormântul nu e afectat. Da? Ați mai auzit? S-a mai întâmplat? Acum, da, acum două săptămâni. 19 august, aici, sâmbăta, spre duminică, când am venit, era aici. Sâmbăta, deci, de... Și cine credeți că ar putea fi? Păi numai care au acces pe aici. Fiindcă aici nu e gard, lumea trece. Vedeți, nu fac un gard aici. Ia geanta. Mai ales întrebați și pe domnul preot. O să au trei morminte, să veniți în sală de dus. Cu poze făcute. Asta, ăsta. Și nu mai știu care. Se vede că e crăpat și e adăugat. Vedeți? Deci pe 19 august, la două săptămâni să se petreacă așa ceva. Cu sau fără gard, n-ar trebui să se petreacă lucrurile.